copilul interior. Din petalele inimilor noastre, copilul nostru interior dorește și așteaptă să fie recunoscut, amintit, privit, acceptat și iubit. Conectându-ne cu Lumina Sfântă, el creează în noi fericire și armonie. Privindu-l, îți binecuvântează existența multiple planuri dimensionale. Este partea din noi ce trăiește curiozitatea, frumusețea, bucuria și creativitatea. Creațiile materializate din imaginile sale inspirate divin nasc noi nivele. El este vocea suveranității și inocenței, calea către Dumnezeu. Îmbrățișați de copilul interior, pătrundem în inima templului sacru de diamant, templul uniunii și fericirii. Îți mulțumim, Dumnezeule copil, Tu ești divinul ce ne copleșește cu puritatea inocentă a iubirii. Și recitare Iulia Dragomir. De mă aplec un pic până la trecutul cerat, mă găsesc cu părul blond și ochii mari, plini de minuni, ca fata de împărat. Te prinde umeri și în vârsta cea curată, întemeietoare, și tu sari. Îmi țin de mână tatăl, poveștile mă prind tulburătoare. După mama, vivaia alerg, sunt toată în foc și în leagăn, văd copilul dornic de senin. Bunicii sunt prin curte, către mine străjuitori vin. E spațiul plin de dragoste și univers nestins. A fost și soare în bătătură, a și nins. Cu sufletul în palme, pun clipelor cu mână. În ochii de lumină, țin visele. De seară. În fiecare seară, copilul povestea o așteaptă. Mama, cu drag, prin basme copilul și-l învață să fie bun, milos și înțelept, puternic, viteaz, să vorbească drept, ajutoare să primească, pentru ajutoare să mulțumescă, împreună asupritorii să-i gonească, pe cei răi să-i pedepsească, pe cei slabi să-i ocrotească, iubita să-și cucerească, inima sa să-i dăruiască și în veci fericit să-și trăiască. Cât de simplă este schema! Răul în basme niciodată nu învinge, iar binele toate relele învinge. Viață, viață, dăruiește-ne câte o poveste, ca să trăim ca în poveste, să învingă binele, să dispară relele. Thank you.
Alfa e un cățel frumos. Versuri Nastasica Popa. Lectura și muzica DLC. Îmi doresc un cățeluș, unul mic și nu din pluș, mâncărică-i voi da chiar din farfuria mea. Am să-l spăl și cu șampon, de-i fetiță-i pun pompon, viu prieten să-l am, îl dresez, îi dau salam. Așa-i spuse Maia ieri tatălui în perieri. Iată, Maia, ți-am luat puiul tău mult așteptat. Beagle este și frumos și am dat și un os de ros. Lesă să-l poți plimba, boabe ce le va mânca. Responsabilă să fii, fă-i curat, nu te sfii. Dacă-l vrei sănătos, poartă-te cu el frumos. Tati, Alfa-l voi numi și puternic el va fi. Am să-l plimb chiar zi de zi, iar noaptea ne va păzi de pisici și alți căței care nu-s prea curăței. Dar când fata s-a trezit, ce credeți că a găsit? Tot în curte răvășit, Alfa parcă n-a dormit. Un papuc și un pantof și un Adidas, Doamne, of! Alfa, nu-i mai găsesc, blana am să ți-ar găsesc. Ce fel de prieten ești când orice tu șterpelești? Ba mai mult și jucării și vreo două pălării. Trebuie să fac curat, nici bine nu m-am sculat. Hai mai bine să mă ajut, nu te face că strănuță. Alfa țopăia voios, Doamne, cât e de frumos!